Salut! Numele meu e Alex. De astăzi am zis să mă apuc de video cu game-uri. Cât mai multe game-uri. Game-uri sugerate de voi. În principiu o să fac cu League of Legends, jocul meu preferat. Eu sunt Dark Demonic din stânga, Blitzcrank. Sunt din Baia Mare, din Maramureș, sunt ardelean, am accent de ardelean. O să fac videourile cu jocuri care îmi propuneți voi, dar în principiu cu League of Legends. O să mai vină un prieten și cu el o să fac, în general, cu el o să mă vedeți mai mult făcând videourile. O să pun în descriere numele meu, pardon. O să-mi puneți voi numele voastre ca să vă contactez dacă vreți. O să vă dau ADD. O să-mi las ID-ul de Skype sau de Messenger. O să mă contactați chiar acolo. O să joc cu voi și o să jucați și cu prietenul ăla meu, evident. Noi sper o să râdeți la glumele noastre și la crizele mele epileptice. Vă spun de pe acum, prietenul acela meu este mai rager. Strigă mult, scrapă de ciudă, înjură peste tot flame. Bun, deci sper să vă placă. Și imediat începe meciul. Vă explic. Cum spuneam, aștept sfaturi de la cei mai buni ca mine. O să dau sfaturi la cei mai începători sau mai slabi decât mine. O să joace cu mine. Și o să pun și ranked-uri, nu o să pun numai win-uri, o să pun și defeat-uri. Deci nu o să fie doar win-uri. Acum, când am venit de la școală, mi-am propus hai să joc, de ce nu, corect? Și să filmez, mi-a venit cu un prieten la școală, bă, tu joci LOL bine, și el joacă LOL. Și au zis că joc foarte bine LOL, bă, tu de ce nu-ți faci un site a tău și să pui videourile? Am zis, bă, hai să vedem, o să încerc, nu știu, nu am mai făcut chestia asta. I-am zis, hai să ne distrăm, de ce nu? Să mă distrez. Și eu, nu este colegul meu de clasă, cu twist cu care o să fac eu așa îi spun. Videoul este din Pitești. Și să-i dăm drumul. Le-am spus să nu facă First Blood, dar se pare că vor First Blood. Ne-am răzgândit, i-am făcut niște ping, se duce top. Le-am zis să stea safe, să facem un First Blood like a boss, sau chiar dacă nu facem First Blood, în late game să putem câștiga meciul, ceea ce cred, pentru că Gangplank are o ultimată destul de OP. Nu știu cât tank o să mă fac, dar prima oară, da, mi-au Manamur și după aia mi-au ăsta Ice Belt-ul. Și mai văd eu. Bun, să vedem ce o să iasă. Abia aștept pasiva de la ultimată. Am uitat că el nu e pe mana, deci pe el nu-l doare. Man, Mr. Barman, fugi. Pe aici. First Blood. I can do anything. Pasivă OP. Așa. Bun. Am făcut un pic de haras. Așa. Să mă duc pic bază. Mi-au așa. Bun. Și să trecem la făcut de level. Pardon. A dus mama de mâncare. Trebuie să iau o mușcătură, mi-e prea foame. Am avut astăzi examen la școală. Scuzați că mănânc, dar mi-e chiar foarte foame. Am avut examen, este clasa 9. Deci nu credeți examenul din a 8-a sau
Bac. Sunt la liceu de arte și am avut examen la instrument de 2 ori pe an. Și astăzi a fost ziua. Măcar mă enervează puștiul ăla cu alea lui. Ai, nu! Așa, bun, yes. Bun, am luat eu. Crezi că nu stau să țin minionii fraiere. Și crezi că iau destul de mult damage la vârsta asta, era să zic. Așa, SS. Re. Să dea, am știut. Stai ce los că am pasiva. Am pasiva, frate. Ho-ho! Double kill! Efectiv, sunt prea bun. Hai să mai facem un kill. Ho-ho, ce bun sunt! So fucking awesome. A fost distractiv. Chiar mi-a plăcut ce am făcut. Câteodată o să mai vină bunicul meu și o să râdem de el. Nu știe ce fac aici și o să fie chiar surprins, o să comenteze mult în principiu. O să-l auziți înjurând mult. Ok, să trecem la treabă. Bun. Nu-l prind. Degeaba. Bun. Nu luat altar, adică nu-i bun. Așa, să continuăm manual level 3. Băi, frate. Ho, ce bun sunt! I-am lăsat și lui. O, pe Blitzcrank. Nu, nu! Te rog, omoară! Hai, bă! Nu pot să omoare un tâmpit. Dar a fost prea fan cum l-am tras pe Xerath. Ah. Gangplank nu știe să zică SS. Să facem un pic de flame pe aici. Aștept ultimata mea. Nu vine ăștia dată cu minionii. 48 de secunde sunt cooldown. De-aia există mouse și chat, să zici SS, frate. Ăștia 90. Așa să zic. Să fie grijuliu. Bun, trebuie să fac și minioni. Nu o să joc suport, evident. Mă fac cât mai OP să fac kill-uri, adică ați văzut. Double kill, nu le-am lăsat niciun kill. Bun. Aștept level 6 și aproape l-am. Oh, ce m-a speriat. Încă un level. Bicitocilor, faceți-mi!
Gâgiu, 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 gâgiu. Mai tare pasiva decât ultimata mea. Bun, ne descurcăm. Vreau să fac pasta mare. Hei, de ce fugi? Dai. Am să plec. Mă duc să-mi iau plusul, dacă e pe acolo. Sper să fie. Fac de ce tot să-mi dau back. Nu, mă duc să-mi iau altarul nostru. Am scorbunicel, fiecare avem scorbunicel. Mergem bine. Deci, cum ziceam, o să puteți să-mi lăsați numele voastre, tot ce aveți nevoie, tot ce vreți. Ce nu m-am dat back. Așa. Și o să fac aproape în fiecare zi. O să pun și ranked game-uri. O să pun de toate ce o să avem nevoie. Nu o să pun numai win-uri, cum spuneam. O să pun și defeat-uri. De acum încolo o să fac încă un prieten. Nu o să fac singur. No, sper să meargă. Vladimirul lor să face tank. No, drăguț. Face Frozen Heart. Și dacă facem Frozen Heart, cred că este cel mai mare noob. Începe pasiva de la ulti. Așa, bun. Să jucăm. Să fac minioni. Nu putea da pasiva pe ăsta mic. Nu da cu... Așa. Am văzut. LOL. Mi s-a promis sau mi-a dat ultimata? Ok. LOL! OMG. Ați văzut, frații mei, cât am dat cu ultimata? Cum a murit așa aia? Frate, cum a dat-o, frate! Pe bune! Mi s-a părut so fucking awesome când i-am prins, frate, cum am dat. Mamă, și te-aș dau... bla. Oricum nu mă prindeți voi pe mine. Push, Blitzcrank! No, asta e. Shutdown. Am mana mor. Mamă, ce foame. Vă rog să mă scuzați că mănânc, dar mor de foame. Așa, să continuăm. Gangplank ăla îmi place. Static și OP. La Dimir a început bine. Și făcut revolver și pe așa a evoluat carticica. Chiar nu știu cum se numește. Ansiantul. Mă rog, nu știam, nu mă interesa. Vreau să te mai dau ultimată la aia. De ce n-am luat-o, frate? Am dat așa mult data trecută. Nice, but... You die, bitches. Mă rog, e ok. Am început de ultima dată. Am mai mult script decât Vladimir. Nice. Ok, let's take the altarul lor. Fugi. Fugi, băi. Trebuie să-l apăr, nu?
Trebuia să fac și o faptă bună, nu? Până la urmă. Oricum îi batem de, nu știu de ei. Nu mai are rost să împotrivească. Nu mai are rost să se împotrivească. Vin! Nu muri! W! Ah, așa. Așa? Bă, cât apei să-l dau? Frate, cum am pierdut un kill. Fai, cât de noob să fiu, voi ați văzut cum am dat prostia aia de Q. Crezut că o să iau în dreapta, să se ferească de Q-ul meu. Că în stânga nu mai avea unde să meargă. Oh. Oh. Dar tati s-a pus damage-ul, mamă cât i-am dat. Dar nu, ăla e de la el. Ce bună. Așa, gameplay încă îmi place cum joacă. Are scor frumușel. Și am scor destul de bun. Mi se pare drăguț. Se duce back și Vladimir, am să mă întorc și eu până nu vine și îmi dă. Bun, a scăpat, nu m-a prins cu W-ul, e ok. Nu-mi place pasiva uneori a lui Blitzcrank în caz că scapi cu 5 HP și treci, pardon, pe lângă niște minioni. Pau, dă în ei și-ai luat mâiță. Îți dă viața jos. Spune kill ăla. În caz că nu se pune executed, dă kill ăla. Get over here. Așa. Bun. Duc și iau și pe ăștia alții. Ne, nu sunt așa de duc, eu mă duc bază. Termin. Hai că nu mă duc încă. Ah! I like this motherfucker Blitzcrank. Îi împarte pe toți în toate părțile. Mă duc după Ash. Nu e aici. Uită! Slow! No, de ce nu ai dat slow, frate? Ți-a să-i dea slow. Ah, mie mi-a prins-o. Uite, o să vrea să mă omoare. Și fix de ciudă mă duc și o trag la mine. Pentru că... Ioi! Ei s-a pus pasiva, nu mai are rost. Să mă duc bază. Nu, mai trebuie să fac niște creepi, că aproape am la Ice Belt-ul, aproape îl fac. Și atunci mai trebuie niște creepi. Mamă, ce fierbinte mi-i placa video. Da, le țin pe geam, că e vară și să nu cedeze totuși culerele. Să fie cât de cât ok. Acum cred că o am. Bun, perfect. Perfect, așa. Duc bază. Șor, frații mei. Păi iubesc, dar cu măsură.
Păi vezi până ceva în jur. Sau până fidați. Stau aici să aștept minionii, nu mă risc că toți îs, da? Cred că îs la împaron. Așa. Trebuie să-i sparg. Mamă, ce mă enervează oamenii, spui că filmezi și să nu intrem și ea vine și îmi pune hainele în dulap, vine și pune de toate. Îi spui frumos să nu intre că eu filmez. Bine, bine, n-am să intru. Aha. Nervanți. Frații melei, unde sunteți? Pardon, nu danger, haideți aici. Că trag eu pe Xerath. Gangplank! GP! Vai, ce fain l-aș putea trage pe motherfucker-ul ăla. Hai da! Get over here! Nu, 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 nu! Ajutați-mă, băi! Nemernicilor! Nu puteau să vină și ei să spargă creeper aia și să-mi rămân și eu în viață. So sad. Au, au, au! Bun. Să mergem. E bine că nu m-am făcut așa tanky, tanky. În principiu, prima oară când am dat start am vrut să zic că ai luat pe Blitzcrank 100% tank, dar am zis pe parcurs, hai să dau damage. Dau damage. Are asta? Da, are mai mulți clip decât mine. Asta e, nu prea pot să clipez cu asta. Da, e destul de ok. Știam că face chestiile astea. Oricum, nu mai e skill așa multe, frate. Abla. O, patata. Ați văzut cât bulan? Și acum să vină de la din bază, să-l fi prins și să vină din bază până aici. Nu se înloc... Oh. Hihi. Nu prea simt damage-ul lui. Mă dau back să-mi cumpăr page-ul. Să-mi fac din Trinity toate. Mă mir cum de nu-și dau surrender. Așa. Da, un pic. Sper că vă place cum joc cu Blitzcrank. V-am spus să-mi lăsați numele voastre la comentarii. Și am să joc cu voi, bineînțeles. N-am de ce să nu joc. Bine, în caz, bineînțeles, nu o să iau pe cei de level 1, vă rog să puneți 30 level. Probabil o să-i ajut, pentru că nu sunt om rău. Place să ajut lumea, probabil că am să-i iau sub aripa mea, cum se spune, și am să-i ajut.
Marș. Bă, băiatul, bă, băiat. Fuge, știe că dau ulti. Oh, băi, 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 ia. Ho, ho, ho. Frate, fugi. Fugi! Ho, ho, ho. Ope. Ope. Îmi place W-ul lui. Dar cred că ultimata lui Cartus nu o poate opri, din câte știu. Nu-i face counter. În schimb, Fizz, da, îmi place. Îmi place chiar mult ultimata lui Fizz. Adică E-ul lui Fizz cu care... Fugi, manule! Haha, prea OP. Shield-ul, bă, mă, dar dă asta în prostie. Nu mai da. Mă rog. Fugi, ai grijă la ulti. Bun. Am 12-4. Nici nu m-am uitat la scorul meu până acum. Este un prieten cu care joc eu Ranked, Nervo. Așa. Nu știu ce a vrut să spună. Am zis să mă aștepte. Vladimir nu mai scapă. Frate. Haha. Oh, trebuia să posez. Frate, nu mai merg. Stai, stați un pic. Gata, s-a rezolvat. Fac rage pe aici. Ce-a scris? Trebuie să-mi fac runele de ape că mă duc mid. Ok, da, jucăm rank. Ăsta din păcate nu o să-l filmez, scuzați. Că nu vreau să filmez mâine altul, sau poate tot astăzi. Dar cu celălalt. A, deci înseamnă că o să-l filmez. Nu, nu știu sigur. Opa. Ok, Serat, eu o să joc Blitzcrank. Mi se pare prea OP. Nu. OP Blitzcrank. Unde e Ash? Trag cu ea de toți pereții dacă fiți atenți damage. Unu. Deci înapoi. Doilea, ulti. Eu pe Blitzcrank. Mi s-a făcut Muramana. Iuhu. W. Adică 1.
un bug acum în ăla care îl prind. Fuck! A, nu spune pe tot. Get over here! Ho ho! Haha! O, pe pasiva! Abia aștept. Și dacă este AFC acel Gangplank, tot o să-i batem. Așa, bine, boss. Oricum și dacă vine Xerat, îl omor și pe el. Și pe el. Am pasiva, deci nu o să mă bată, o să mi se facă foarte mult scut. Hai aici să terminăm. Deci, a, nu e în bază. Eu vreau să trag după el. Dai de culti. Dai să pută. Hai să plecăm, fratele meu. Dă în continuare că vin alți minioni. Ma quiero pita. Tu pula. Că nu mi s-a activat pasiva, băi. Băi. GG, ăsta eu, Alex, și vă aștept la următorul meu film, video cu game-uri, așa că pe data viitoare vă mulțumesc că v-ați urmărit, dați un share, un like și lăsați comentarii și ne vedem pe data viitoare. Salut!